Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem. Bun. A început citirea pentru tine. Văd aici că ești într-o perioadă în care lucrezi foarte mult, repari ceva, construiești ceva. Aici avem împăratul și cu steaua, o speranță pe care o ai tu, fie în legătură cu o haină de stat, fie în legătură cu un bărbat important din viața ta, poate să fie și o speranță mare pe care o ai privind o funcție de conducere. Pentru unii mai văd aici și o noutate care a apărut, poate o nouă responsabilitate, poate noi reguli, noi activități. Ce mai văd aici e un bărbat foarte puternic care speră foarte mult la tine. Acum poate să fie vorba și despre un personaj mai încăpățânat din fire. Uite, e un personaj care ține foarte mult la bani, un personaj care a mai pierdut ceva la viața sa, însă se pare că nu s-a învățat minte. Mai văd aici legătură cu zodia Berbec, zodia Vărsător, nu știu dacă am menționat, dar ce simt eu aici să vă transmit e faptul că sunteți într-o perioadă în care apar noutăți extraordinar de plăcute. Da? Oameni noi, situații noi în care sunteți puși. Unii poate aveți legătură cu partea aceasta de online. Asta simt să vă transmit. Bun, în plan personal spuneam că avem 8-ul de monede, deci ești într-o perioadă în care fie lucrezi de acasă, fie vrei să repari ceva în casă, mai ai ceva de construit în planul personal. 8-ul ăsta de monede, uite, poate să vorbească și despre cineva care e foarte hotărât, e foarte sigur pe el. Poate să vorbească și despre o persoană care se concentrează foarte mult pe ideea aceasta de bani. Pentru că apoi avem 2-ul de monede. E ca și cum vei fi prins aici între două persoane, două activități, două case, două familii. Pentru alții, uite, parcă e un moment în care cumpărați ceva pentru casă sau negociați ceva, da? Schimbați bani. Mai văd aici, bineînțeles, și o perioadă de o oarecare odihnă. E ca și cum vrei să te și relaxezi, vrei să stai și tu cu tine. Ia să vedem noi despre ce este vorba cu 8 de monede. Da? Avem relația. Aici unii poate chiar sunteți într-o perioadă în care lucrați la ceva împreună cu partenerul, alții poate chiar sunteți într-o perioadă în care lucrați la voi tocmai pentru a reuși să întâlniți persoana potrivită. Da, mai văd aici, uite, și o femeie cu părul deschis la culoare, cineva care evită sau cineva care se retrage. Și avem iubire. Da? Deci poate să fie ceva legat de o poveste de iubire, poate să fie ceva legat de o persoană foarte dragă. Pentru alții, nu știu, parcă aveți pe cineva care ține foarte mult la voi. Hai să vedem, 2 de monede. Și avem așa, o femeie sinceră, o surpriză și o inconstanță. Cineva, nu știu, care e sincer cu tine, dar care nu prea știe ce vrea. Da? E ca și cum persoana aceasta spune, uite, vreau să ne vedem, dar nu știu exact unde. Sau poate să fie și cineva care e puțin instabil din punct de vedere emoțional. O femeie care îți face o surpriză. Ne văd aici pe cineva care se joacă mereu, care nu ia lucrurile în serios. O revelație importantă. Uite, asta mi-apare mie. Deci putem să discutăm aici foarte clar despre un nou început, da? Sau o persoană care e la început de drum, pentru că eu văd foarte multă inconstanță, foarte multă joacă. Da. Regina de cupe, în plan profesional, o conexiune văd aici cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Poate să fie o perioadă în care tu te concentrezi foarte mult pe ideea aceasta de creativitate, da? Deci poate e o perioadă în care creezi ceva, unii poate aveți treabă pe la medic, poate să fie și o perioadă în care dați dovadă de răbdare, de iubire, de înțelepciune față de oamenii din jur, în special față de colegi. 9 de monede, uite, o realizare aici din punct de vedere profesional, fie niște bani care ți intră, bani pe care îi dai. Pentru cei mai mulți dintre voi poate să fie vorba despre o veste bună privind sfera financiară. E ca și cum reușești să devii, nu știu, independentă, da, din punct de vedere financiar.
Hai să vedem despre ce e vorba cu regina de cupe. Avem jucătorii și hoțul. Cineva aici care riscă, da? Poate e cineva care îți promite ceva, după aia nu mai face, nu se mai ține de promisiune. Ce mai văd aici poate să fie energia unei persoane care își dorește să se retragă. Avem niște vești bune. Aici, dacă aștepți o veste legată de sfera financiară sau legată de munca ta în general, să știi că aceasta vine și este pozitivă. Avem o femeie colerică. Da? O femeie mai agitată. O persoană independentă, o persoană stresată, dar cineva care până la urmă îți spune de niște vești bune. Și avem aici consultantul, speranța și succesul. Aici, repet, dacă tu aștepți un răspuns în legătură cu ceva care te stresează, atunci acesta este pozitiv. Avem speranță, victorie, revelație, cadou, deci o surpriză foarte mare pe care tu o ai. Surpriza, regina de bâte, regele de bâte, un cuplu, o conexiune, uite, cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Surpriza poate avea legătură cu două persoane care seamănă, cu un cuplu, două persoane care sunt foarte glumețe, pline de viață, persoane entuziasmate, persoane energice. De asemenea, poate să fie ceva legat de două persoane care fie fac afaceri, fie știu foarte bine să-și impună punctul de vedere. Hai să vedem, regina de bâte. Litigii și călătorie. Aici pot fi niște discuții ciudate legate de o călătorie sau niște discuții ciudate legate de o plecare. Și avem aici așa, excursie și persoană care pierde bani. Deci surpriza poate avea legătură și cu un personaj aici care are probleme financiare. E posibil și asta. Dar ce văd aici este o victorie pe care o ai. Da, uite, cineva care îți vine în vizită și ai parte de o victorie. Sau, nu știu, te întâlnești cu o persoană și acest om te rezolvă. Sau te ajută să rezolvi ceva. Mai vreau un mesaj. Judecată și noroc mare. Surpriza are legătură cu o decizie care se ia undeva și este o decizie norocoasă pentru tine. Poate chiar este o decizie care îți aduce o oarecare creștere din punct de vedere financiar. Sau decizia acestor oameni este foarte productivă pentru tine. Pentru unii v-am zis, poate să fie un răspuns pe care îl așteptați din punct de vedere profesional și acesta este pozitiv, fie e ceva în general legat de bani. Și uite, ceva legat și de o călătorie sau cineva care călătorește foarte mult. Gânduri, da? Deci o persoană gânditoare. Cineva care îți spune despre niște gânduri pe care le are. Dar are legătură totuși și cu o hotărâre. Pentru că, uite, cineva aici are niște probleme, fie la muncă, fie probleme în general. Onoare mare. Cineva care a rămas cu gândul la tine și care te poziționează undeva sus. Curtezi pe cineva.
căsătorie avem. Posibil, da, să fie vorba despre o persoană care să-ți propună, așa cum am spus, o relație serioasă. Sau în relația ta de cuplu, uite, pot fi niște discuții aici foarte clarificatoare. Dar, din nou, e ceva legat de o călătorie. Ai vrea un mesaj. Ia să vedem care e surpriza. Și avem așa piedici, obstacole și o veste despre un final. Da? Deci aici surpriza, uite, poate avea legătură cu o veste de final. Da? O veste de final e ceva care ține de un sfârșit eliberator și avem așa, boală și prieten sincer. Ei, aici eu cred că e cineva care are niște probleme, da? Și persoana asta poate să vină să-ți povestească despre ele. Pot fi niște probleme vechi care acum se acutizează. Pentru alții, în schimb, văd aici și un prieten care e bolnav sau e supărat. Scrisoare și o zi bună. Deci o vestă pe care o primești legată de o zi mare, o zi sfântă. Parcă e cineva care, știu eu, vede lumina doar în tine sau cineva care vede în tine o speranță. Și uite, ceva legat și de bani mulți și străinătate. Poate să fie și asta. Hai să vedem acum să vedem ce spune și acest oracol. Avem un dușman, un lup, deci o persoană foarte intuitivă, dar o persoană căreia îi place aici să-și urmărească și interesul. Este o persoană foarte inteligentă și avem niște oportunități, casă, ușă, deci cineva care vrea să intre în viața ta, cineva care vrea să găsească o intrare în casa ta, în sufletul tău. Iar apoi avem cheie, blocare, deblocare. Deci cineva aici care încearcă să găsească o soluție spre inima ta sau cineva care își dorește să afle un secret. Poate pentru alții să fie și despre o persoană care își dorește să comunice mai eficient cu tine. Dar eu văd, uite, și o femeie supărată, o luptă pentru supraviețuire. Deci e și despre o femeie care nu e liniștită. Supărare, femeie. Deci surpriza aici eu cred că are legătură cu o femeie supărată pe viață. Da? Și avem așa, iubire și o nouă iubire. Schimbare, puritate. Dar văd, repet, și un personaj gelos. Foarte interesant. Deci surpriza eu cred că are legătură cu acest cuplu care fie vine către tine să-ți ceară sfat, fie aici pur și simplu poți să asiști, da, la niște probleme pe care oamenii ăștia le au. Să vedem ce spune și acest oracol. A ieșit curcubeul.
Cea mai dificilă parte din această situație se termină și eu simt că are o energie foarte, foarte puternică acest mesaj. Deci după ploaie, după furtună iese curcubeul, da? În sfârșit vezi ceva frumos. Eu cred aici că are legătură, repet, cu ceva care durează de foarte mult timp. Acum cu steaua aici este și o perioadă în care se vede lumina de la capătul tunelului, se vede adevărul. Avem ceva legat de luna mai, cifra 5, zodia Taur, zodia Gemeni. Da, am mai ieșit un mesaj, avem papagalul, cineva bârfește despre secretele tale, da? Deci poate să fie aici și cineva care spune ceva. Avem ușă, oportunități care te așteaptă, recunoaștere și primește aici un premiu pentru meritul tău. Eu cred aici că e vorba de o situație ușor încurcată. Și avem dragonul. Atenție să nu te deziluzionezi pe tine. Da? Deci este și despre a nu-ți face niște iluzii. Posibil ca această personajă să-ți aducă un adevăr în față. Și avem aici trifoiul cu 4 foi. Mare noroc. Deci un mare, mare noroc pentru tine, pur și simplu. Doar că eu simt că e vorba de ceva divin. Cumva nu sunt lucruri care țin în principal de tine. Și avem o bufniță. Sfaturi bune de la o persoană înțeleaptă. Adică și niște sfaturi aici pe care le primești foarte, foarte bune. Hai să vedem ce zice acest oracol. Și avem așa, luna octombrie, numărul 10, zodia Balanță, zodia Scorpion, un bărbat matur, pe neașteptate, o ceartă, avem anotimpul de primăvară cu noutate la drum lung, apoi avem vacanță, relaxare, anotimpul de vară, deci e o discuție aici, e o ceartă care apare și care ține de o plecare, de o vacanță, iar apoi avem chakra 3 cu mesajul putere personală. Poate cineva care e în concediu sau cineva care te invită în vacanță. Poate să fie și cineva care nu prea lucrează de felul lui sau de felul ei. Avem planeta Jupiter, zodia Săgetători, zodia Pești, deci e vorba de un noroc foarte, foarte mare. Avem lună, da, zodia Rac, cu mesajul ascuns, deci e un noroc ascuns aici, posibil ascuns în supărarea cuiva. Iar ultimul mesaj e luna iunie, cifra 6, zodia Gemeni, zodia Rac, cineva dorește să te revadă. Bun. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.